Salutare lume, eu sunt Weasel și astăzi avem încă o teorie din lumea desenelor animate. Ei bine, teoria de astăzi este despre două seriale, și anume Clarence și Over the Garden Wall. Două seriale destul de populare pe Cartoon Network, care se spune că ar fi în același univers. Ei bine, pe lângă această teorie, teoria mea ar arăta care cum este. Ei bine, teoria mea spune că cei din serialul Clarence ar fi morți, iar cei din Over the Garden Wall ar fi încă în viață. Această teorie m-am gândit și am găsit foarte multe argumente. Hai să vi le spun. În primul rând, ei bine, cred că știți că într-o secvență din Clarence, cei din Over the Garden Wall se plimbă prin pădure, în timp ce Clarence este alături, dar nu îi putem observa foarte atent. Pe lângă asta mai știm și că orașele lor sunt identice, doar că orașul din Over the Garden Wall este mult mai avansat decât cel din Clarence. Dacă ne uităm mai bine, diferențele sunt destul de mari în ale tehnologiei. Dar pe lângă asta s-a dovedit că cei doi au fost în lumea spiritelor din mai multe dovezi de care aș vrea să nu vă povestesc acum. Căutați pe canal episodul cu teorii Over the Garden Wall și veți găsi acolo. Oricum, dacă cei doi au fost în lumea spiritelor și Clarence apare în acea lume, mai degrabă ei apar în lumea lui Clarence, practic Clarence este și el un spirit și cei din lumea lui sunt morți. Cum era acel bătrân de pe piatra funerară pe care o vedem în penultimul episod Over the Garden Wall. Așadar, Clarence s-ar afla în lumea spiritelor, iar Will și Greg s-ar afla în lumea modernă, prezentul. Și cam acesta a fost și episodul nostru de astăzi. Eu am fost Fire Weasel HD, Weasel, și dacă v-a plăcut această teorie, lăsați un like, share și un subscribe dacă n-ați făcut-o, bineînțeles. Salut!